Salut! Astăzi îmi facem un review și o verificare de gramaj al petardelor Show Show. Acestea sunt importate de Fire Show. Putem vedea pe acestea categoria scrisă, tipul, cantitatea pe care o are fiecare petard în parte. Acestea sunt de 0,50 de grame. Sunt produse în Albania. Acestea vin la set de 40 de bucăți per set. Prețul unui set pe pyroking.ro este de 40 de lei. Le puteți cumpăra de acolo. Putem observa pe acestea că tipul de carton este destul de gros, este solidă, este o petardă solidă. Nu este cu fitil. Și urmează să îi verificăm gramajul pentru a vedea exact dacă respectă gramajul de pe etichetă sau nu. Pentru asta urmează să o desfac. Doar puteți observa că totuși cartonul este destul de gros, este destul de greu de tăiat, nu este așa ușor. Faptul că cartonul este mai gros conferă o calitate superioară produsului. Pornim și cântarul. Așa. Și să vedem. Se pare că petardele Show Show conțin 0,58 de pulbere, deci cu 0,8 mai mult decât este pe etichetă. Cum am precizat și la început, puteți găsi aceste petarde pe pyroking.ro la prețul de 40 de lei per set. În set sunt 40 de bucăți astfel de petarde. Iar la final voi lăsa și un test al acestor petarde. Cum sună, cum fac.